Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretindere toate le împlinești. Vestierul bunătăților răzbătorului de viață, vină și lăsește într-o zi, curățește bunule de toată întinăcea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sfânt numele Tău. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și în noi pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre pe când sunt greșelor noștri și nu ne duce pe noi în ispite, ci ne izbăvește de cel rău, ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pura și în vece vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că și nu e priceput niciun răspuns. Această rugăciune ce înțeleg că nu este pe noi, păcătoși și robi, te miluiește-ne pe noi, mările Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întâția nădejdui nu te mânea pe noi foarte, nici pomeni fără de legele noastre ce caută și acum ca în milostiri și ne dovești noi de vrășmași noștri, că știe Dumnezeul nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău îl chemăm acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, binecuvântată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu perim acei ce ne dăjduim întru Tine și să ne mântuim prin Tine de nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Rugăciunea Sfântului Ciprian. Stăpâne, Doamne, Sfinte Hristoase, Dumnezeul nostru, Creatorile și chivenistorile a toate, sfânt și slăvite, ești Împăratul Împăraților, Domnul Domnilor, slavă Ție! Tu, Cel ce locuiești în lumina cea nepătrunsă și neapropiată, pentru rugăciunea mea spurcată, cea nevrednicului robul Tău, depărtează demonii, stinge vicleniea de la robii Tăi, revarsă ploaie la bună vreme peste tot pământul și îl fă să-și dea roadele Lui, copaci și vire să-și dea pe deplin rodul lor, femeile să fie dezlegate și eliberate de nerodirea pântecelor. Acestea și toată lumea, fiind mai întâi dezlegate, dezleagă și toată zidirea Ta de toate legăturile diavolești. Și dezleagă, Doamne, Dumnezeu și pe toți robii Tăi care am pomenit și pomenit rugăciunile noastre, pe acei ce avem în inimile și în sufletele noastre și în gândurile noastre și în toate rugăciunile noastre, împreună cu toate ale caselor lor, de toate legăturile satane, ale magiei, ale farmecelor, ale puterilor potrivnice. Împiedică Tu, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, toată lucrarea satanei, Tu cel ce dai dezlegare de magie, de farmece, de vrăși, de toate legăturile lui și distruge toată lucrarea vicleană prin pomenirea prea Sfântului Tău nume. Așa, Doamne, stăpânea toate, auzi-mă pe mine spurcatul și nevrednicul robul Tău și dezleagă, Doamne, Dumnezeu pe robul Tău, Florin, și pe toți robii Tăi care i-am pomenit și pomenit rugăciunile noastre și pe toți acei ce ne-au făcut nouă bine și pe toți acei ce ne-au făcut nouă rău și pe toți acei și ne-au poruncit nouă nevrind să rugăm pentru dânsii și pe toți acei pe care noi nu-i cunoaștem după mulțimea numelor lor, însă Tu, Doamne, Dumnezeu, Cel ce-i ziditorul și creatorul toate, toate le știi și toate le cunoști. Dezleagă-i de toate legăturile satane și dacă sunt legați în cer sau pe pământ, cu pele de animale necuvântătoare, cu fier, cu piatră, cu lemn, cu scriere, cu sânge de om, cu al păsărilor sau al peștilor sau prin altă necurăție, sau dacă din altă parte a venit din mare, din fântâni, din morminte sau din orice alt loc. Sau dacă a venit prin unghii de om, de animale, prin gheare de pasări sau prin șerpi vii sau morți. Sau dacă a venit din pământul morților. Sau dacă a venit prin străpungere de ace. Dezleagă-le pentru totdeauna în ceasul acesta, Doamne, puterea Ta cea mare. Tu, Doamne, Dumnezeul nostru, care cunoști și știi toate. Dezleagă, sfărâmă, distruge cu toate lucrările magiei, vrăjitoriei, fermecătoriei. Iar pe mine, nevrednicul robul Tău, Ioan, păzește-mă cu toți ai casei mele de toate unetile diavolești. Zdrobește cu însemnarea cinstită și de viață făcătoarei cruci toate putele potrivnicilor. Pustiește, distruge, depărtează pentru totdeauna toate lucrările magiei, vrăjitoriei, fermecătoriei.
De la mine nevrednicul, robul tău Ioan. Așa, Doamne, stăpânea toate, auzi-mă pe mine păcătosul. Slujitorul tău și pe robul tău cu toți ai casei mele și mă dezleagă de demonul de amiază, de toată boala, tot blestem, toată mânia, nenorocirea, clevetirea, invidia, farmecele, milostivirea, lenea, lăcomia, neputința, prostia, neînțelepciunea, mândria, cruzimea și de toate rătăcirile și greșelile știute și neștiute, pentru sfânt numele tău, că bine ești cântat în veci. Amin. Nădejdea noastră este Tatăl, scăparea este Fiul, acoperământul Duhul Sfânt, treime Sfântă, slavă ție!